soldați în Alianța România Alertă. Ne bucurăm să îl avem astăzi la Iași pe domnul Teodor Stolojan, europarlamentar, fost prim-ministru și o autoritate niciodată contestată la nivel național în materie de politici economice sănătoase. Bine ați venit și vă mulțumim pentru sprijin în numele candidaților Alianței România Dreaptă la Iași și în județul Iași. Cred că mai avem doar aceste 5 zile de campanie în care sperăm ca alegătorii să înțeleagă nevoia de echilibru politic în Parlament, riscul de a vedea tendința anti-europeană a USR legitimată pentru o majoritate prea mare, așa încât ne bazăm foarte mult pe semnalul de alarmă pe care îl tragem de câteva săptămâni cu privire la rezultatele apropiate de zero din punct de vedere economic ale guvernării USR, precum și la riscurile ca tot ce am construit cu multă muncă toți românii, în raportul nostru cu Uniunea Europeană, să fie dat cu 15 ani înapoi. Nu ne trebuie statutul unei țări care e în curs de aderare, ci statutul unui stat membru respectat care își consolidează conexiunile cu Europa, profită de fonduri europene și își continuă într-un ritm cât mai accelerat dezvoltarea proprie. Domnule Teodor Stolojan, vă invit să ne prezintiți în Iași, în această zonă a țării. Am răspuns cu multă plăcere invitației domnului Baconski de a susține această conferință de presă. Îl consider un om deosebit de valoros. Mă bucur că candidează aici și colegiul dânsului se află exact în zona cea mai, să zicem, apropiată de ceea ce face dânsul în viața țării. Colegiul dânsului acoperă universitatea și alte două cartiere. Deci mi-a făcut plăcere să vin aici. Mi-a făcut plăcere să urmăresc ce se întâmplă cu Iașul în decursul timpului. Dacă vă amintiți, a fost o perioadă când Bacău era în Moldova centrul de dezvoltare, motorul dezvoltării zonei. Acum se pare că aceasta s-a deplasat spre Iași și e important să aveți aici, de exemplu, parlamentari ca domnul Baconski capabil să mărească atractivitatea zonei pentru investitori, indiferent că sunt străini sau români. Dați-mi voie să încep în primul rând cu campania electorală. Ce se întâmplă cu această campanie electorală pentru Parlamentul României în alegerile din anul 2012? Deci, din păcate, USL-ul a reușit să deturneze campania electorală din România. Nu avem o campanie electorală centrată pe problemele României, pe ce trebuie să se întâmple în România pentru a preveni o serie de fenomene, în special economice, de stagnare, și o să mai revin asupra acestei probleme, da? Deci USL-ul a reușit să deturneze campania electorală. Nu discutăm de program de guvernare, nu discutăm de problemele României, discutăm de ceea ce a reușit teme artificiale să pună pe masa dezbaterii la nivel național USL-ul. Discutăm cine trebuie să reprezinte România la Consiliul European când acest lucru e stabilit și a fost confirmat de Curtea Constituțională, se știa foarte bine, dar ne-a ținut vreo lună de zile, dacă nu mai mult, USL-ul cu această temă artificială. Discutăm ce este cu dreptul de veto, dacă România trebuie să folosească dreptul de veto în negocieri în cadrul Consiliului European, și USL-ul a făcut o sesiune parlamentară special ca să consfințească ce a hotărât guvernul cu dreptul de veto.
ca să vină aici un prieten de-al domnului Ponta, un socialist, cancelarul Austriei, și să ne învețe că nu cu dreptul de veto se poartă negocierile pe masă la Consiliul European, ci se caută consens. Deci cu acest gen de teme, ca să nu mai vorbesc de obrăzniciile clare ale domnului Ponta, care sigur au făcut deliciu dezbaterilor pe posturi de televiziune naționale, da? În care domnul Ponta afirma despre președintele țării, nu despre Băsescu, despre președintele României, că se duce la Consiliul European ca să-și plătească datorii. Deci astea sunt temele artificiale pe care USL-ul le-a pus pe masa dezbaterii la nivel național pentru Parlamentul României. De ce nu am putut să intrăm în dezbaterea programelor de guvernare, a temelor reale pentru România? Sigur, putem răspunde foarte simplu, pentru că USL-ul nu dorește acest lucru. N-ar zice că USL-ul n-ar avea și el idei, n-ar avea un program de guvernare. A fost invitat de mai multe ori domnul Ponta, domnul Antonescu, au fost invitați, nu, să intre într-o dezbatere pe teme guvernamentale, dânsii au refuzat acest lucru. Sigur, dânsii au mare încredere în acest val de nemulțumire real care a existat vis-a-vis de tăierea salariilor, vis-a-vis de o serie de măsuri care au fost impuse de criză și la care unii dintre candidații de aici care aveți în județul Iași au contribuit în plin, cum este fostul ministru al finanțelor, domnul Varujan, și într-o perioadă de creștere economică, bazată însă pe niște fluxuri de bani proveniți din explozia creditelor, creditul cu buletinul și altele, au majorat salariile și alte venituri sociale peste ceea ce era normal în perioada respectivă, astfel când a venit criza, au majorat și bugetul, deficitul bugetului țării de o manieră incredibilă, astfel încât când a venit criza și acele venituri au dispărut, acele fluxuri de credite, intrări de capital au dispărut, sigur că și bugetul s-a restrâns și România a fost nevoită să ia acele măsuri deosebit de severe, plus împrumutul de 20 de miliarde. Deci aveți aici oameni care candidează din nou pentru Parlamentul României și am văzut că domnul Ponta și domnul Antonescu venind aici le-au și promis că vor fi din nou miniștri, exact cel puțin unul dintre ei care a adus România în situația de extrem de dificilă la care s-a aflat la sfârșitul anului 2008. Dacă am fi avut atunci un ministru de finanțe ceva mai corect față de România, n-ar fi trebuit să ajungem în situația în care am ajuns la sfârșitul 2008. Deci, revin, USL-ul nu dorește dezbateri pe program de guvernare. El dorește tot timpul întreținerea acestui conflict artificial cu președintele țării, pe care tot timpul îl pune, ca să spunem, cărbun pe foc, pentru a înlocui o dezbatere necesară României. Care este principala provocare care stă în fața României pentru anul 2013 și anii următori? Principala provocare este cum să prevenim stagnarea economică. Vă reamintesc, România și Bulgaria sunt singurele țări din Uniunea Europeană care nu se află în grupul țărilor dezvoltate. Suntem în continuare în grupul țărilor cu dezvoltare economică medie și, din păcate, vorbesc de România acum, suntem aici de peste 20 și ceva de ani, ceea ce ne conduce spre concluzia că dacă nu reușim să depășim această etapă, să reluăm procesul de creștere economică, atunci vom intra și suntem deja în ceea ce economiștii denumesc
capcana venitului mediu, adică țări care, sigur, nu mai sunt în situația de sărăcie pe ansamblu, dar sunt în situația țărilor cu dezvoltare medie care nu reușesc la exact care țintesc crearea de locuri de muncă, relaxarea investițiilor. De aceea, nu întâmplător, noi am venit și am spus, domnule, e o perioadă dificilă și în Europa, e o perioadă dificilă și în România, suntem în competiție cu alte țări pentru a atrage investiții și am spus, trebuie făcută o ruptură și această ruptură putem să o facem reducând cota de impozit pe, atât pe veniturile din capital cât și din salariu, reducând contribuțiile sociale și am calculat ce înseamnă acest lucru. Deci ceea ce ne deosebește de programul USL este că noi am venit și cu proiecția indicatorilor, principalelor indicatori macroeconomici pentru România în condițiile aplicării acestor măsuri pe care noi le prevedem. Sigur că o resursă importantă pentru România sunt fondurile europene, fonduri care astăzi sunt blocate. De 6 luni acest guvern trebuia să continue eforturile făcute de guvernele anterioare pentru a lua măsurile cerute de Comisia Europeană, astfel încât să nu ajungem la presuspendare și la transformarea presuspendării în corecții financiare, în amenzi și așa mai departe. Cum poate fi depășită situația actuală creată la mii și mii de firme, dar nu numai firme, și instituții. Iată, Universitatea din Iași se confruntă cu greutăți datorită blocării fondurilor europene. Deci nu este vorba numai de firme private care sunt în pericol de a intra în faliment din cauza întreruperii finanțării pe proiecte. Cum poate fi gestionată asemenea situație până la reluarea finanțărilor europene și aveam soluții și pentru, am propus o soluție și pentru această situație care implica, sigur, o anumită garanție pe care trebuia să dea Guvernul României, astfel încât să putem finanța din resurse de creditare sau chiar din resursele trezoreriei, să putem finanța în continuare proiectele începute, urmând să luăm măsurile pentru deblocarea fondurilor europene. Deci, iată, programul de guvernare pe care ARD-ul l-a prezentat public, cuprindea măsuri care aveau în vedere exact creșterea atractivității României pentru investiții, crearea de locuri de muncă, concomitent însă cu prezentarea dimensiunii ciclice pentru aceste măsuri și, evident, evoluția bugetului țării în următorii ani. Sigur că, după cum vedeți, USL-ul este foarte tăcut în privința unei situații care ne afectează pe toți, și anume corupția. Toții de mita dată de Ericsson în România, da? Există un proces în Suedia, există o anchetă începută în Elveția. În România, la ora actuală, e liniște totală. Cine sunt implicați din România, numele lor a apărut deja în Suedia, în acest proces, un fost ministru al PSD-ului, care este actualul ministru al comunicațiilor din România, da? Numele lui a fost pomenit în acest proces, ca și un alt ministru liberal, care în prezent nu mai este văd în politică, dar care a fost la vremea respectivă tot la comunicații, în timp ce în România este tăcere și cerem în mod deschis actualei guvernări să cerceteze
un asemenea caz de corupție care nu mai este, nu se mai referă la 100 de mii de euro sau la 200 de mii de euro, cu cât ne-am obișnuit în cazurile mărunte, discutăm aici de milioane de euro, asemenea cazuri de corupție. La un moment dat era normal ca corupția care era în România să atingă și fondurile europene, din păcate. Și aceste lucruri, sigur că trebuie stopate în România. De aceea e această luptă, dacă vreți, vis-a-vis de instituțiile statului, dorința USL-ului de a subordona instituții ale statului care nu fac parte din puterea executivă, încercarea de a restrânge atribuțiile Curții Constituționale, recenta ordonanță care se referă la audiovizual și care, sigur, eu mă pricep mai puțin în acest domeniu, dar care a provocat o nemulțumire extraordinară și care se va afla din nou pe agenda europeană, pentru că asemenea lucruri nu rămân între granițele României. România este atent monitorizată. Modul de manifestare al USL-ului în ce privește exercitarea guvernării ne-a tras deja probleme extrem de serioase pe toate planurile, pe plan european, dar nu numai. Rezultatele le vedeți. România a intrat în recesiune din nou și, din păcate, anul 2013 nu avem absolut nicio perspectivă care să fie încurajatoare. În paralel, ceilalți candidați care îi prezintă USL-ul și veți vedea că nu au asemenea candidați de valoarea domnului Baconski. Deci m-aș opri aici. Îmi pare rău că această campanie nu s-a axat pe dezbaterea programelor de guvernare. Era important să discutăm cum vedem agricultura, da? Era important să discutăm care sunt prioritățile noastre în transporturi. Ați văzut USL-ul, dacă ieșim din nou în fața Uniunii Europene că vrem să facem 10 autostrăzi, o să ne spună, băieți, să fiți sănătoși, concentrați-vă pe una, două, terminați-le și până mă discutăm de restul. Deci, promisiunile astea pe care le-au făcut ei acolo, nefundamentate pe cifre, sigur că sunt toate sub semnul întrebării. Ca să vă demonstrez încă o dată cât de artificiale sunt temele pe care USL-ul le-a promovat la nivel național vis-a-vis de problemele reale ale României. Vă dau exemplu cu ce s-a întâmplat cu discuțiile astea privind cadrul financiar multianual 2014-2020, care se hotărăște în aceste luni, în care noi suntem ocupați cu problemele Ponta, atacul și așa mai departe. Deci, în timp ce toată România era concentrată pe folosirea dreptului de vot, veto ridicată de domnul Ponta, o echipă a Comisiei Europene a venit în România, asta s-a întâmplat nu lunea trecută, acum două săptămâni, și a prezentat o conferință de presă în care a arătat cum vede Comisia Europeană prioritățile României pentru perioada 2014-2020, pe care e dispusă să le cofinanțeze cu fondurile europene. Le-a pus pe masă. De asemenea, a prezentat 13 condiții ex ante, cum spune, adică spre deosebire de cadrul financiar actual, 2007-2013, în nou cadru financiar multianual 2014-2020, Uniunea Europeană dorește să pună niște condiții ex-ante care trebuie îndeplinite de țări dacă vor să acceseze fondurile care vor fi alocate în perioada 2014-2020.
Și României s-au pus pe masă 13 asemenea condiții. Ca să aveți o idee, se discută în aceste condiții, ni se cere un program credibil de creștere a capacității administrative a României. Pentru ce? Pentru a folosi fonduri europene. Pentru că capacitatea administrativă a României e cea care am demonstrat-o la ora actuală. 10% din fonduri europene absorbite pentru coeziune. Ni se cere o gândire exact despre dezvoltarea infrastructurii de transport, pentru că ne-a spus, domnule, nu veniți la noi cu 10 autostrăzi, că n-aveți bani ăștia și nici nu puteți să le faceți. Uitați-vă ce s-a întâmplat pe o jumătate de tronson de autostradă Arad-Nădlac, în care un individ, nu, a sifonat milioane de euro din banii pentru autostrada respectivă. Deci, ne-a cerut acest lucru. Ne-a cerut o gândire de perspectivă pentru 2014-2020 despre agricultură, cum vedem folosirea banilor despre agricultură. Știți că la ora actuală noi dăm o sumă pe hectar, plăți directe, și avem fondul de dezvoltare rurală, al doilea pilon. Am fost întrebați, vreți să continuați mai departe cu acest sistem, o sumă fixă, știu eu, 140 de euro, să spunem, pe hectar, oriunde se află hectarul în România, sau vreți să vedeți care zone sunt mai fertile, mai productive, care zone sunt mai puțin fertile, să faceți o diferențiere pe regiuni și așa mai departe, zona de subcarpatică, zona de șes, zona de dealuri. În condițiile în care USL nu va rămâne singur la guvernare în următoarea perioadă. Revin un pic și pe scurt la cadrul economic de Șam, nu înainte de a-i mulțumi încă o dată domnului Teodor Stolojan pentru prezența sa, pentru ce ne-a spus și pentru suportul pe care îl aduce mie și celorlalți candidați ai Alianței România Dreaptă. Evident că atractivitatea Iașului e în creștere, dar ea trebuie să intre într-o dinamică mult mai ambițioasă ca să răsturnăm cu adevărat tendința. Vedeți că Rank Xerox propune că generarea 500 de locuri de muncă la Iași, prin outsourcing, pentru un centru pe care să-l creeze aici. Există companii americane și europene interesate de Iași. Compania americană Lear Corporation, de exemplu, cel mai mare producător de huse pentru banchetele de automobile la nivel global, a decis să se mute din Republica Moldova și să stopeze investițiile în Moldova și să se gândește serios să construiască o nouă fabrică la Iași. Există, deci, destule canale pe care putem atrage investitori la Iași, mai cu seamă că, așa cum am spus în alte ocazii, principala industrie a Iașului rămâne universitatea, furnizoare de forță de muncă cu înaltă calificare, extrem de atractiv pentru orice investitor străin acest atu. Reamintesc faptul că domnul Ponta personal a venit la Iași și a spus clar că nu are bani pentru Iași, decât cine știe după 2014-2015, adică la sfârșitul procesului de reorganizare administrativ teritorială. Și revin pe mesajul că dezvoltarea economică a Iașului, capitală regională, este un atu de securitate pentru întreaga Uniune Europeană și NATO. E cel mai mare oraș, fost mare oraș industrial, încă un mare pol academic universitar din această parte a clubului din care facem parte. Nu, Uniunea Europeană nu are interesul ca un oraș de proporțiile Iașului să fie o burtă moale în care intră orice pericol. E nevoie de un Iași consolidat economic, bine profilat, ancorat și în tradiția lui, dar deschis, într-adevăr, către o zonă industrială reconstituită, către o rețea de IMM-uri, dar și de mari corporații care să se așeze în regiune. Teren avem, resurse umane calificate avem, legislație europeană favorabilă avem, programe transfrontaliere
de dezvoltare cu Ucraina și Republica Moldova avem. Întrebarea este, care este catalizatorul pentru ca aceste aturi să nu rămână dispersate, să se adune la oaltă și să creeze o pârghie de dezvoltare serioasă, obiectivă, reală a Iașului în următorul deceniu. Pactul meu cu ieșenii, din colegii și cu toți ieșenii, este acela de a încerca să contribui direct, prin contactele pe care le am, la atragerea masivă de investiții noi la Iași, ceea ce înseamnă și locuri de muncă. Cu toți ieșenii cu care m-am văzut, am discutat despre această problemă a tuturor și a fiecăruia. Locurile de muncă, singurul mod de a fixa absolvenții universităților din Iași în piața locală a muncii, pentru a face din ei contributori direcți la dezvoltarea orașului. E adevărat că, așa cum spuneați, domnule președinte, există o tendință de creștere în Iași. Lumea însă s-a săturat de mall-uri, ne-am făcut plinul de mall-uri. E nevoie de noi întreprinderi. Toți ieșenii disponibilizați din fostele fabrici uzine de pe platforma industrială a Iașului până în 90, sunt încă oameni care și-ar putea găsi loc de muncă, care se pot recicla profesional, care au o expertiză și care astăzi băldesc, vorba dumneavoastră, nu au apărat, nu au o perspectivă proprie. Și cred că așa cum Clujul a putut să atragă în 2011, ani de criză de altfel, 120 de milioane de euro de investiții străine directe, ar trebui să ne fixăm pentru următorii ani la Iași o cifră comparabilă de investiții directe. Sigur că pentru asta nu ai nevoie de o baghetă magică, ci de foarte mult lobby, de un pachet de prezentare a oportunităților economice ieșene care să circule cu adevărat pe, prin toate marile companii europene. La Bruxelles trebuie într-adevăr să creăm posibilitatea de a face un lobby direct, proactiv pentru Iași și... Și nu numai, cu multe scandaluri, Iașul a căpătat și o dimensiune dintre aceasta mai atractivă, fiind, ca să spunem, la zona de interferență cu Republica Moldova, cu Ucraina. Deci a fost, la un moment dat, centrul de greutate al unor investiții s-a deplasat spre Moldova. Nu prea mult. Cu alte cuvinte, dacă vreți să mă exprim mai bine, a început o stagnare la Bacău, în timp ce Iașul a mers în continuare cu o serie de investiții, inclusiv acest mall care s-a făcut în spatele palatului. Deci a avut o perioadă, să zicem, de continuitate în o serie de proiecte de investiții, în timp ce în Bacău, unde în primii ani, în primul deceniu, 1991-96, așa, era mai multă mișcare decât în Iași. Eu am fost atunci de mai multe ori în Iași, am fost în Bacău și asta se observa cu ochiul liber. Iașul era stagnant, Bacău era în mișcare. Acum se pare că au fost câțiva ani în care situația s-a inversat. Bacău era stagnant, în timp ce Iașul avea niște proiecte de investiții. Sigur, cu scandalurile de rigoare și aici, în Iași, n-are rost să mai reluăm toată povestea. Important e că s-a făcut investiția aia, înțeleg că ieșenii se mai duc seara acolo, se distra, nu e mort. Mai ales aseară era plin de lume. Vă rog. A spus domnul Cărăman că... Da, nu, e un delir, pur și simplu. Ce se întâmplă acolo cu acea investiție care, sigur, poate crea locuri de muncă și poate și prezerva problemele de situri istorice sau ce alte probleme avem noi în zona respectivă și pe care dorim să le menținem. Sunt atâtea exemple. Cine a fost, nu vă ascund, am fost în Alaska, unde am vizitat o asemenea mină în care lucrurile se desfășoară în paralel. O parte conservată să vadă lumea cum se făcea mineritul acum 200 sau când de ani, altă parte este în exploatare. Trebuie îmbinate problemele de dezvoltare cu problemele de
conservare a unor vestigii istorice, probleme de mediu. Să știți că e o discuție în București, e o bătălie continuă. Nu, Oprescu vrea să facă un bulevard care să străbată, nu vorbesc de autostrada suspendată, vorbesc de un bulevard care să străbată pe la zona Matache, e o întreagă nevoie.